dintre țăromie ești mai dulce în Românie, chiar și când amarul ne apasă? De ce dintre țăromie ești mai dulce în Românie? De ce tu rămâi cea mai frumoasă? Dacă te-ai născut în România, ai pe viață suflet de român. Uiți de toate lași și bogăția când te cheamă sângele strămoan. Dacă te-ai născut în România, ai pe viață suflet de român. Ora îți aduce bucuria când te apasă dorul cel păgân. Cred că în jurnalism, unii care au rămas cei mai loiali acestei meserii este Maria Diana Popescu, care scrie incredibil de adevărat și care practică adevărata meserie de jurnalist. Un talent deosebit care reproduce cel mai bine starea de astăzi prin care trece România sau prin care trec românii în ziua de azi. E adevărat, este doar un strop în oceanul mass-mediei pământului. Spun pământului pentru că peștele se împute de la cap și până capul nu se va schimba, oameni ca Maria Diana Popescu vor fi scântei în această mare de cenușă care încearcă să înăbușe adevărata voce a jurnalistului. Și astăzi am să vă încânt urechile cu un nou articol intitulat Clubul de crimă organizată împotriva statului român. A apărut în Artemis. Voi, măscăricilor din Parlament, ne-ați adus fericirea de a fi săraci de un sfert de veac, fericirea de a fi călcați în picioare de lifte străine care vor să-și facă statul lor în statul nostru și ne-au cumpărat pe nimic terenurile agricole, pădurile, casele și apele. Că ați reușit și noi suntem vinovați. Ne-ați izgonit tinerii și părinții peste graniță, forțându-i să slugărească pentru străini, pentru ca familiile lor rămase în țara pe care ați confiscat-o să aibă chipurile un trai mai bun. Aveți curajul să vă dați demisia, să restituiți țării tot ce ați furat și să plecați în bloc și la bloc? Firește, să trăiți cu datorii la întreținere, cu pâine, fasole și cartofi, să mergeți cu autobuzul la cea mai ieftină piață și să nu știți ce este concediul, pentru că salariile nu se ajung nici pentru traiul zilnic. În loc să scadă, actele voastre de corupție au devenit mai frecvente, mai late, mai lungi și mai criminale. Miniștrii, magistrații, politicienii de toate culorile, oamenii de afaceri, băieți care mai deștepți au fost cercetați și condamnați în ultimii ani pentru fraude uriașe, pentru dare și luare de mită, pentru sabotarea economiei naționale și pentru spionaj în favoarea unor țări străine. De ochii lumii, doar câțiva au fost încarcerați cu termen redus, la relaxare, prilej de autovictimizare și temperare a revoltei și furiei mulțimii. La ieșirea de la zdup, din nou trai peste vătrai, de averile lor însușite, ilegal nimeni nu s-a atins. Gura prostimii a fost astupată. La începutul ei, mita însemna acolo niște lăzi cu vin, cutii cu whisky, caltaboși, țuică și 10.000 de euro, ca pe vremea lui Decebal Traian Remeș și Ioan Avram Mureșan. Iar acum, mita atinge miliarde de euro. Așa s-au ridicat faimoasele cartiere rezidențiale în România, înțesate de imense și sfidătoare vile luxoase. Așa au devenit miliardari șmecherii și nerușinații care fac politică de asuprire a propriului popor, prin evaziune, mită și hoție la drumul mare. Să le fie verificate leu cu leu averile bogaților post-decembriști. Câte afaceri de corupție mărșavă nu și-au dat duhul și au fost îngropate prin sertarele procurorilor știuți și neștiuți. Cu hoții care fură pentru a se hrăni, hoți mărunți, imediat își face justiția treaba. Am văzut la televizor un circ grotesc, extrem de dureros, cu un amărât boschetar care
cu banii din cerșit, cumpărase de la un market o sticlă de suc și o ciocolată. Dar mai răvnise și la o nuga, pentru care însă nu-i ajungeau banii. Dar fiindcă foamea îi striga cu disperare să ia și nuga aceea, care costa doar 60 de bani, deci 0,60 lei, pedepsitul de Dumnezeu a băgat nuga în buzunar. După ce a plătit la casă ciocolata și sucul, a fost controlat și s-a găsit marea comoară furată. Alarmă de gradul 0, televiziune, poliție, jandarmerie și alte organe l-au expus pe nenorocit aprobriului public. L-au ridicat cu duba și l-au dus la beci, ca să ia lumea aminte de ce va să zică furtul din avutul altuia. Pe românii care s-au împrumutat la bănci, nu ca să-și pună plasme 3D în casele de lut sau mobilă cu telecomandă, niște amărâte de apartamente, nici ca să-și țină copiii la școli înalte în celebrele universități din vestitul Occident, ci ca să-și opereze bolnavii sau să-și îngroape morții. I-ați executat silit și i-ați lăsat fără case, când au rămas fără locurile de muncă desfințate tot de voi, măscăricilor. Când e vorba de voi, cei care ați furat și vândut România, ați luat împrumuturi fabuloase de la bănci, fără să le mai restituiți. Justiția folosește ochiometrul, fiindcă este tot la mâna voastră, să le fie verificate leu cu leu averile celor care s-au îmbogățit după lovitura de stat din 1989, antiromânii care acționează protejați de legiuitori, la rândul lor membri ai clubului de crimă organizată împotriva statului român. Cele mai periculoase găști de hoți au luat în stăpânire România și au împins-o în războaie străine. Dureros este că și-au găsit susținători în rândul populației, care îi apără cu violență și prostie și îi votează pentru un peșcheș de crâșmă. Ce rușine, ce nesimțire ordinară, ce sfidare grosolană a poporului pe care ar trebui să-l slujească. A nu fi cuprins de rușine atunci când ai furat e cea mai mare depravare, zicea Aristotel pe la anii 300 înaintea erei noastre. Acești specialiști care au reconstituit dialectica hoție-lege nu trăiesc doar din retribuția uriașă de parlamentar, ba, încă își mai făcură și pensii suplimentare. Ce rușine, ce nesimțire ordinară, ce sfidare grosolană a poporului pe care ar trebui să-l slujească, nu să-l jefuiască, fiindcă patria este norodul, iar nu tagma jefuitorilor, cum zicea Tudor din Vladimiri. Sursele lor de bani s-au înmulțit ca ploșnițele în bușdeuca săracilor, iar când sunt atinși de cineva la inteligență, pot prezenta seturi de diplome de facultăți, masterate, doctorate, burse străine, încât e clar că banii și puterea le-au lungit mâinile și parșivitatea, nu le-a sporit mintea. Avari, cupizi, fățarnici, seniori ai lăcomiei de bani, distrugători a tot ce e românesc, politicienii noștri n-au lucrat niciodată pentru popor, fiind tot timpul împotriva lui. Înhăitați cu străinii și dușmanii României, urzesc și pun la cale împotriva națiunii, dar în folosul și sporul nemerniciei lor. Spionează pentru străini, făcând un titlu de glorie din asta. Cât de potrivite sunt versurile lui Adrian Păunescu pentru micimile din Parlament. La muncă derbedei că trece anul și vin ăilalți și o să vă ia ciolanul. Făceați pe democrații cei cucernici, mamii voastre de nemernici. Scuipați-vă între voi cum se cuvine și apoi convingeți-vă că e bine, că ați luat o țară de mai mare dragul și i-ați distrus averile și steagul, să ajungem colonia de ocară care își va cere scuze în maghiară. Și prin complicități cu demonii aprigi ați desfințat uzine, câmpuri, fabrici. La muncă, derbedei! Semnează Maria Diana Popescu. Sunt Bentodică, 3ZZZ, la România în Blog. De ce dintre țări o mie ești mai dulce Românie, chiar și când amarul ne apasă? De ce dintre țări o mie ești mai dulce Românie, de ce tu rămâi cea mai frumoasă?
Dacă te-ai născut în România, ai pe viață suflet de român. Uiți de toate lași și bogăția, când te cheamă sângele străbun. Dacă te-ai născut în România,